Vă salut, revin cu considerații despre alegerile prezidențiale din mai. Pe undeva prin decembrie-ianuarie am avut câteva videouri critice față de Călin Georgescu, față de modul în care el a înșelat sau era pe cale să înșele intenția suveraniștilor, opinia politică a suveraniștilor. O să revin la el, că mai am și despre el și despre celălalt, despre George Simion. Acum aș vrea să vorbesc puțin despre Nicușor Dan, pentru că pe cei de dreapta, pe cei, să zicem așa, ai simbolului continuării politicii de 35 de ani în România, i-am omis și acum ar fi cazul să vorbesc despre el. Cumva am vorbit indirect în câteva articole scrise pe Baldovin Opinius despre modul în care Uniunea Salvați Bucureștiul, transformată după aceea în Uniunea Salvați România, și care a pornit de la o mișcare preponderent de stânga antiliberalistă, antineoliberalistă, începând din 2013. De fapt, ea așa are rădăcinile în protestele anti-Băsescu din 2012. După aceea s-a transformat în protestele pentru salvarea Roșia Montanei, a aurului de acolo, și care la un moment dat avea ca punct comun o lozincă: uniți salvăm Roșia Montană. S-a strigat de multe ori, s-a bătut cu petul în asfalt și alte lucruri frumoase pe timpul ăla, deși acum încep să-mi dau seama că erau foarte mulți infiltrați între noi acolo, care ulterior i-a atras pe majoritatea către zona asta a lui Nicușor Dan. Inclusiv Nicușor Dan, care a fost prezent cel pe acolo, dar mai rar. Prin protestele astea, a fost pe la Fântfest de vreo câteva ori. Era o figură destul de apatică, destul de... și încă este, din păcate, astfel. Însă are o mare calitate, să zic așa, una de aceea de a fi foarte bun la matematică, olimpic la matematică, deci printre elitele țării, și cealaltă, mai în ghilimele, care a fost mirosită, de exemplu, de Radu Moraru, dar insuficient de dezvoltată, și pe care o să o dezvolt eu pe mai departe, în niște videouri ulterioare, cum că e de fapt omul sistemului, adică un fel de agent al unei agenții precum SRI, DIA, eu știu, altceva. Dovezile sunt destul de puține în momentul ăsta, dar indiciile cam către asta arată. De ce? Pentru că iată că protestele alea pentru salvarea localității Roșia Montană, de furia RMGC care vrea efectiv să distrugă acea localitate, erau proteste de stânga, proteste pentru comunitate. Și neoliberalismul era cel care vrea să distrugă așa ceva. Cumva, mișcarea noastră a fost abstrasă, să zic așa, a fost cumva subtilizată spre a deveni una neoliberalistă prin acest Nicușor Dan, care alături de Barna au avut ei acolo în USR, au creat acest USR, și care este, s-ar putea să fie cel mai de dreapta partid dintre toate care au existat. Deci, iată cumva, asta este prima ciudățenie a lui Nicușor Dan, cum a fost el impus așa în spațiu public treptat, încet, încet, prin arestarea aia de la Matache, arestarea așa cumva pe șest, să zic așa, că nu a fost anunțată pe nicăieri, sau cel puțin a ajuns în feed-urile multora dintre noi, cum a ajuns el să lupte acolo, să facă Uniunea Salvați Bucureștiul, ca o tendință, ca o direcție politică de a salva monumentele istorice din București, împotriva, culmea, a extinderii bulevardului ălea de la Piața Victoriei către Parlament, către Casa Poporului, Palatul Parlamentului, cum se cheamă acum. Și, domne, a fost el împotriva unei astfel de decizii, dus și întors, o arestare așa cam fake, mi s-a părut mie. O să revin în viitor, deocamdată mă opresc aici. O zi faină.